Aripa sunt eu, într-o lume ce urma să fie cucerită de abonații mei. Alătură-te și tu în fiecare weekend aventurii noastre, plină de lupte și trădări. Aceasta este povestea noastră. Din prima secundă am decis că e o idee bună să fug de la spawn. După ce am ajuns într-un loc sigur, am făcut niște unelte și am plecat cu Aripa să minăm. În mină, Aripa a avut o criză de nervi pentru că nu dorea să fie numit calculatorist. Uite reacția live. Cu calculatorist, Aripa. Lasă-mă, bă, baci, ca piciorul, sau mă duc la liceu, după ce am avut la facultate, mai fac încă 3 ani de facultate și după aceea vine cineva la mine și spune, hei, ce faci, domnule calculatorist? Mă duc să mă împușc. Da, așa a zis Aripa, nu face școală, liceu și facultate ca să fie după aia numit calculatorist. Să mă, bă, baci. După ce ne-am aventurat puțin prin peșteri în căutarea minereurilor, am dat peste un mineshaft care avea să ne facă viața mult mai ușoară. Apoi eu am pus întrebarea Trebuie găsim diamante? și jur că nici măcar 5 secunde s-a întâmplat asta. Privește! Nu, n-avem. Bob, repede, trece în gură. Da, am avut ceva noroc. Nu știu dacă trecuse jumătate de oră de când intrasem pe server și noi deja găsisem diamante. Eram chiar primii. Și ghiciți ce? Am găsit iar! De diamante! Wow. Wow! Găsi unul, putem să ne facem pickaxe. Și pickaxe am făcut, totuși s-a întâmplat ceva. Aveam doar jumătate de inimă. Iar pentru a afla ce s-a întâmplat trebuie să derulăm puțin filmul. Cred că mor aici. Că până aici m-am fost. Orvar? Nu, nu, am spawner-ul, deci am gen de aia nașpa. Ah. Nu mă atinge. Rog frumos. Ok, server de Aternos, am uitat, scuze. Vezi că am mult HP. Vezi că mai e un spawner acolo. Hai că salut. Nu, mă blocai în cabă, te rog, muri. Nu muri Am încă. ceva de viață și hunger foarte mult. Îmi pare bine, Mitele. Dude, încă un spawn. Bă, câte sunt? Da, era vreo 5 spawnere. După asta am dat și de noroc. Eu nu știu ce te plângi, că eu găsi diamante pe jos. La suprafață ne stătea gândul la ferme automate. Trebuie să faci... Am ferma automată de aia, Nu Mitele. face fermă automat Regain, dar știi tu. Hai, curează. Dar noi nu aveam în care nici să ne întreținem în momentul de față, așa că ne-am pus pe treabă. Am început să facem rost de semințe pentru a mări ferma și în același timp făceam rost și de uit pentru a ne face pâine, ceea ce a venit la fix. Am extins ferma și după totul a început să se ducă naiba. Ai nevoie de limite de 120 IQ ca să... Eu nu pot să vorbesc cu mine de aia. Dude, eu mai IQ temperatura camerei în Celsius. Stai. Am vrut să mă glumă că sunt prost, dar ești prost. Cum să-i adă eu prostă, că tu chiar ești deștept. A dat outsmart. Asta spune Kelvin, dacă sunt inteligent. Deci, Da, exact. Oh, Bob! Bob! Eu nu cred că Am au venit hack. pro playere. Crezi tu că au hack, că au ei X-ray? Am venit pro Eu playere. nu cred că au X-ray. Vezi, ne silocidem în comun? Ok, mi convine. Bă, te bat. Exact. Dau în tine. Hai, stai. Bă, Hai, o să spar hai, semința de pe jos. hai, Pune hai, înapoi. Pune înapoi. Aripa, Înapoi. Aripa, Pune înapoi. Pune înapoi. Aripa, ia, Pune înapoi. Aripa, ia. Pune înapoi. Pune înapoi. Au. Stai spartă, pune înapoi. Ia ăștia. Intră pe Discord. Pune înapoi. Stai, intră pe Discord. ăsta era mesajul de pe Discord. Ne-am decis să-l omorâm deoarece eram convinși că are X-Ray, iar noi urâm hackerii. Aripa a dat din cap și știam că e de acord cu planul. A mai rămas doar să-l executăm. M-am gândit că pot face o groapă în care să-l aruncăm și să nu mai aibă scăpare. Din fericire, el ne-a urmat, iar planul mergea ca pe roate. Restul a decurs cam așa. La 3, 1, 2. Bă, el! Dă-i! Mă! Dă-i! Yes! Ia-i! Easy shot, roll coffee. Avea și semințe. Am bătut hackermanul. Bă, tu hacker, manu. Armura mea. Păcat. Are. Nu știu, n-am văzut. Da, dar n-are nimeni full set de diamant, nu știu ce zice. Nu, undeva cu... Uite-te la Bob, uite-te la mine. Da, n-are set nimeni. de diamant complet, nu știu despre ce vorbești. Adică, nu știu cine ți-a luat, dar nu noi, adică noi n-avem set complet de diamant. Aripa, vrei să ne facem bază în muntele ăla? Da, stai un pic. Unde? Aici, fix în...
Băi! Are un topor de diamant. Aia a fost aproape să moară câine. Nu are cum să ne bată, efectiv. Avem, nu full diamond, dar avem. Nu știu unde e full diamond și Avem. ce visezi. Avem. După ce am scăpat de el, am început să construim un loc pe care să-l putem numi casă. A fost o groază de spart, așa că am face bine dacă am derula rapid înainte. Așa mi-a arătat casa după tot acel minat și construit, dar evident că nu putea să fie totul așa ușor. Mi-a făcut abonații un prank nebun, pe scurt. Și m-am trezit cu o cascadă foarte călduță pe scările casei. Nu a fost o problemă, nu au stricat nimic, dar nici nu mi-a convenit. Până la urmă toată lumea a început să lucreze împreună, iar noi acum aveam un mic regat în care ne puteam simți ca acasă alături de jucători prietenoși și iubitori. Dacă vrei, ai putea să vii și tu să joci, te aștept în fiecare weekend pe live. Reveni la ale noastre. Am fost uimit să văd că toată lumea se înțelegea, dar am fost și mai uimit când am văzut că pe serverul meu a intrat faimosul YouTuber de Minecraft Green. Mă rog, nu era chiar el, dar tot am zis să mergem alături de acesta în mină. E vorba între noi, pe atunci credeam că e chiar el, dar asta rămâne doar între noi, nu mai spune nimănui, te rog frumos, reputația mea este în joc, te rog, nu mai fă nimic, te rog. După cum spuneam, am mers la minat. Am găsit o peșteră în swamp și am decis să intrăm în ea cu speranța că vom găsi prețioasele diamante pe care le căutăm de atât de mult timp. Dar până să găsim diamante am găsit niște momente în care am crezut că voi fi o șmecher, dar s-a întâmplat asta de fapt. Eu dau MLG, dacă mor. Pe lângă că s-a întâmplat asta, urma să murim și de foame, deoarece eu ajunsesem la bază, deoarece efectiv muri și nu mă gândiseau niște mâncare, deși știam foarte bine că n-am plecat cu destulă. Și acum când m-am întors înapoi, s-a mai întâmplat ceva mai rău, doar uite. Perfect, l-am nimerit! Bă, cam aici! Da, nu a fost cel mai fericit moment al meu, dar totuși a ieșit un clickbait bun din asta, așa că rămâne pe video. Dar noi mai aveam o misiune pe care încă nu o dusesem la capăt cu Green. Să găsim niște diamante. Ok, Am spus da. că nu plecăm până găsim diamante, dar găsim. Bine. Două. Numai că... trei. Trei. Și gata, și misiunea asta, cred chiar a mers totul destul de repede, eram foarte mândru de mine, am reușit să omor un cetățean al regatului, făcusem rost de bogății, chiar semăn cu orice dictator din Evul Mediu. Mai rămânea doar să apără o revoluție care apărea din naiba știe unde, dar din fericire nu a venit niciodată, era totul chiar perfect pentru mine. Și acolo poate crezi că am încercat să-i fur diamantul, dar eu ca un prieten bun ce sunt, doar îl ridicam pentru că știam că e scund și mi-era că nu o să ajungă la el. El a furat Iron. Înapoi acasă am început iar să construiesc, terminasem deja camera mea și mă gândeam să extind cetatea în sus. Până când am fost deranjat de niște oaspeți nedoriți care nu s-au lăsat fără scandal. Erau doar niște piligeri amărâți, nu știu la ce bătălie epică te așteptai, dar cât timp aștepți ai putea să dai scroll în jos și să apeși butonul de like și de ce nu și pe cel de subscribe, e gratis, iar România adoră lucrurile gratis. Ok, gata, atât cu sellout-ul meu, să ne întoarcem la clip, unde după uciderea fără regret a unui număr nenumărat de piligeri, am decis că cel mai bun mod de a-mi ocupa timpul este să mă întorc la... Ai ghicit, l-a construit și desigur să nu uităm de activitatea mea preferată, de făcut pe țăranul, că sunt deja. Ce glumă amuzantă pe țăran. Glumeam înapoi la construit. Da, s-a construit mult în 11 ore de Minecraft, dar știi ce s-a mai făcut la fel de mult? S-au recordat ferme la fel de mult. Da, ok, destul cu asta. Ce spune să facem un om de zăpadă? Exact asta am făcut, dar ghiși ce s-a întâmplat cu el? Ploua afară și asta înseamnă că a murit. Apoi, din păcate, s-a întâmplat inevitabilul. Pornește clipul. Vezi că David a craftat în TNT. Explodezi toată baza. Și asta fusese doar prima zi de livestream. Mai aveam încă o zi întreagă plină de activitatea voastră favorită, construitul. Doamne ajutor, nu mai pot. Așa că uite un clip cu mine în care construiesc un super smelter pentru mine și aripă să folosim. Nebunesc. Ok, a fost ultima dată, jur. Acum merg în Nether în căutarea unei aventuri din care am de gând să mă întorc victorios și mult mai bogat. Primul obstacol de care am dat după ce am trecut din portal a fost un guest care m-a întâmpinat la intrare. Apoi am dat de locul pe care îl căutam. Un Bastion.
Acesta este locul în care îți poți etala cu adevărat talent, iar eu nu aveam doar de a face cu Piglin, ci și cu un player ce încerca să-mi ia lootul. Așa că am început să ne batem. Ultimul cuvânt eu l-am avut cu o săgeată care l-a rănit și l-a făcut să fugă. Din păcate nu am reușit să-l omor, dar l-am îndepărtat, așa că am putut să iau tot lootul și să mă întorc acasă. Iar în final eu eram victorios. Acum fiind acasă am putut să mă concentrez pe binestarea regatului și am făcut o descoperire revoluționară. Pregătiți-vă psihic pentru următorul clip. Este extraordinar ce s-a întâmplat aici. Așa ceva nu s-a văzut nici măcar în multivers. Wow! Hai. Ce faci? M-am aruncat peste tine! What the fuck? Putere, dar în brațe. Ce putere are în brațe? Din păcate acum eram complet abuzat de aripă, mă simțeam efectiv ca cățelușul lui, eram mereu în lesă și nu puteam să fug orice ar fi. Am avut eu o încercare de evadare, dar nu a reușit. Deși acum eram sclavul lui aripă, următoarea dimineață am fost amândoi de comun acord că aveam nevoie de o fermă de vaci, deoarece iar rămâneam fără mâncare. Ceea ce a cam dus la următoarea noastră încăierare, dar nu asta a fost problema. Uite. Dacă ai... Mai ai el de vacile mele. Bob. Hai, dă-mi! Aruncă-mă! Era sigur să geata bine. După ce că el a lovit-o pe mama ta, tot el venea după aripă să-l omoare și de data asta nu l-a mai iertat. L-am urmărit până am reușit să-l băgăm 6 metri sub pământ. Doream să-l omor cu orice preț, chiar dacă trebuia să mor eu pentru asta. Cum își permite el să o lovească pe mama ta? Așa ceva era inadmisibil. Am alergat o câmpie întreagă după el, am crezut că va scăpa și am vrut să-l las să fugă, dar atunci s-a întors puțin spre mine și știam că încă vrea să lupte, așa că am continuat urmărirea. I-am prins o criticală de topor urmate de 2 săbii peste cap. Știam că nu mai are multă viață. El încerca să fugă, dar i-am prins încă 2 săbii. El tot încerca să fugă până a dat de o gaură, s-a împiedicat și a murit și așa s-a oprit urmărirea. Acolo am decis să-i decapităm corpul și să-i luăm capul drept trofeu pentru a-l expune, ca să nu încerce și altcineva să dea în maică ta. Ar trebui să mulțumești. Folosind revoluționarea unealtă descoperită de noi, am încercat să furăm vacile de la un cetățean vecin cu noi și am eșuat teribil din cauza pluginului nenorocit de protecție. Da, am fost puțin dezamăgit deoarece ne mai trebuia o vacă. Și aripa a reușit să se blocheze la vaci, așa că l-am tras eu afară. Surprinzător nu și-a luat deloc damage, l-am plasat perfect. Înainte ca aripa să se deconecteze, noi doi am avut o ultimă luptă epică pe vârful muntelui, iar învingătorul avea să fie declarat conducător al regatului. Avea să fie un duel însângerat până la moarte. Am sărit de pe munte în speranța că îl pot trage pe aripă după mine, iar el va muri în timp ce eu mă voi salva în ultima clipă cu găleata de apă. Nu am reușit să-l trag pe aripă, iar eu eram jos, știam că aripă poate să mă ucidă rapid, dar aripa a fost un adevărat tovarăș și mi-a dat o undiță de ajutor să mă urc înapoi. Așa mi-am dat seama că prietenia noastră e mult mai... Păstrați-ți ideea, am găsit unde ne dispărut să vacă. În final am furat 2 lame, iar așa s-au terminat primele 2 zile pe server. Ce doare. Am realizat foarte multe lucruri în acest timp, iar dacă vrei și tu să iei parte la acest joc, te aștept în fiecare weekend pe livestream-urile mele, unde ne jucăm chiar pe acest server. Și sunt sigur că vei cunoaște persoane noi alături de care te vei distra sau vei face dușman pe care să-i nimicești. Sper să ne vedem. Dar cam atât pentru acest episod. Eu sunt Romilian și ne auzim data viitoare. Salut!